Bună, sunt Roxana, iar astăzi am revenit cu cel de-al doilea meu videoclip pentru voi. Și după cum ați observat din titlu, astăzi voi face jurnalul meu numărul 7. Va fi prima parte, voi face 3 părți, așa că să începem. Bun, așa că să începem. Apropo, dacă cumva mă întrebați de ce vreau să încep direct de la jurnalul meu numărul 7, nu de la 1, deoarece eu din jurnalul numărul 7 am început să-mi scriu ce făceam în fiecare zi. Fiindcă în restul jurnalelor mele lipeam mai multe lucruri, într-adevăr că și scriam, dar scriam foarte, foarte rar. Poate o să vi le arăt vreodată, dacă o să vreți să vi le arăt, să dați un like și să-mi scrieți, desigur, acolo jos în comentarii, dacă vreți să vi le arăt. Și eu numai decât o să vi le arăt. Acum am vorbit cam mult, așa că să începem cu jurnal. Jurnalul este acesta, este pe spirală, este deja terminat. Eu acum sunt la jurnalul numărul 10. Este un cai de matematică, după cum se vede și aici. Pe el am lipit aici un R de la Roxana. Nu știu cât de bine se vede. Și niște prințese. Pe spate n-am mai lipit nimic. Da, ce să vă mai arăt. Să începem. Prima pagină era fără linii, adică albă, fără linii. Iar eu am scris My Diary 7 și am făcut inimioare. După care, pe următoarea pagină am scris în ce an m-am născut. Și m-am născut, așa, pe data de, așa să se vadă la cameră, 26 octombrie 2006. Atunci m-am născut eu. Da. Iar aici, jos, mi-am scris pe cât l-am început, nu se observă, așa, pe cât l-am început pe 27 iulie 2016 și am terminat pe 18, pe 18 decembrie. Pe prima pagină am scris informații despre mine, da. A doua, ce am făcut miercuri, atunci când am început jurnalul și am scris că am fost cu verișorul meu, de fapt, la piscina lui și am desenat aici piscina și aici mai jos un costum de baie, dacă nu mă pot arăta foarte bine, nu prea intră tot jurnalul în cadru, fiindcă nu țin eu de cameră, da? Aici am scris despre cea mai bună prietenă mea. Aici, ce am făcut joi, am scris tot așa, că am fost la piscină, doar că am fost în piscina mea, m-am scăldat, ca să zic așa, apoi niște gumă bebeto, apoi ce am făcut vineri aici și am lipit un sticker cu Leon și Violeta, iar aici cu minioni. După care sâmbătă ce am făcut și m-am desenat aici pe mine, deși nu sunt pricepute la desen. Apoi ce am făcut duminică și am pus așa un sticker, un apsibild cu Ramalo din Violeta și am băut suc Timbar. După care iarăși tot duminică am scris două lucruri. Aici am scris atunci am făcut dezlegare la străbunica mea, iar aici în ziua aceea, mai încolo, m-am dus la strand. Așa, și am făcut aici piscina cea mică, am desenat-o și pe cea mare. După care aici luni ce am făcut. Aici, de ce mi este frică? Sunt 6 lucruri. Fantome, șerpi, întuneric, păianjeni, moarte și boli. I love you cat. Aici am scris animalul meu preferat e pisica, adică eu iubesc pisicile. Pisica. Aici ce am făcut marți, am mâncat așa o ciocolată care e foarte bună și am băut Timbark. Mie îmi place foarte mult sucul Timbark. Iar ce am pus un iepuraș care rostește plouă ce bine. Mie îmi place când plouă. Sunt alte persoane care nu le place când plouă, dar mie îmi place. Aici mi-am scris numele și am scris ce înseamnă fiecare literă, dar să vă zic aici, m-am cam complicat, fiindcă am văzut așa ceva pe YouTube, la videoclipuri cu jurnale și eu, în loc să scriu ceva cu R, am scris prietenoasă. În loc cu O, am scris iubitoare, cu X, acum nu prea mai ce scrie. Și doar aici corespunde, la A, am scris activă, dar
nu este nicio problemă, am decis să nu rup pagina. Pe cealaltă pagină, I Love You Music, nu știu ce am pus inițial la Facebook-ul lui, dar e ok. Apropo, o să mă urmăriți pe Facebook Roxana Georgiana, l-aveți în descriere. Și am scris puțin despre visul meu. Ziua următoare era ziua de miercuri și iarăși băusem Timbark și am scris mult. Joi ce am făcut? Am scris ce am făcut și cam cade camera, scuzați-mă. Am pus aici pe Hello Kitty, care face baie, da? Și un decupaj cu Disney Princess, nu știu cum să vă zic. Aici știu că a fost prima zi la munte, deci această pagină a fost foarte importantă pentru mine, deoarece am stat 3 zile la munte și am scris ce am făcut. Am pus aici o piramidă alimentelor și nu prea se observă foarte bine. Și iarăși așa o fată, o prințesă, de fapt cenușăreasa. Aici am scris așa, ce îi trebuie, nu, ce îi ia unei fete femei, cât îi ia unei fete femei să se machieze, etc. Și am scris cam tot timp. Chiar aici am pus o fată și am scris timpul, adică gențile, ținuta, machiaj și așa mai departe. Apropo, această idee am văzut-o tot pe YouTube, deci nu mă criticați că este furată, dar pur și simplu m-am inspirat de acolo. Pe următoarea pagină, iarăși o zi la munte, am pus așa un sticker aici, am făcut un fel de washi tape, am mâncat așa orbit și am scris că ne-am culcat la ora 12 fără ceva. Da. Și am lipit așa diferite lucrușoare. Aici ziua când am venit de la munte, nu știu de ce am făcut aici o rochiță, habar n-am. Iar aici așa am mâncat damla și am scris persoanele care au fost la munte cu noi, deși puteți pune pauză dacă vă interesa, deși nu prea cred să citiți. Gustări, dulciuri. Am pus așa 2 bombonele de la Damla și una așa de la o altă firmă, nu știu firma, cu portocale. Da. Apoi luni ce am făcut, data de 8 august, am scris ce am făcut, am pus un sticker, iarăși niște oaște făcute mine și am mâncat așa un ciocolățică și aici am scris de cine îmi place. Puteți să citiți că nu mă mai interesează, deoarece nu mă place de respectivul băiat și oricum copiii de la mine din clasă, cine se uită, colegii mei, nu știu cine este, așa că da. Marți era o zi cam tristă, dacă observați, nu mai am făcut oaște trist aici, fată tristă, deoarece m-am tăiat la deget cu o conservă. Iar aici am scris, m-am tăiat mic, trebuia să scriu, m-am tăiat puțin, dar mă rog, dar a ajuns departe și mă doare, adică mă tăiasem foarte puțin, tăietura se vedea micuță, dar ajunsese în carne, foarte rău mă durea. Și iarăși am mâncat bombană. Ce am făcut în respectiva zi, adică ziua de miercuri, și am pus așa o etichetă, iar ce am scris, eticheta este de la Carioci de anul trecut de la școală. Prietenii mei aici, am băut iarăși Timbark, ați observat și voi. Joi ce am făcut? Am pus așa o invitație la un nuntă, da. Aici ce am făcut, aici nu prea observ, vineri era, nu se observă pe cameră. Am scris, nu știu de ce am găsit așa niște prețuri și am pus niște bande textilă și aici am pus și un sticker de Star, Absolute Star. I Love You New York și am pus așa, dacă se observă, nu prea se observă pe cameră, o inimioară pufoasă. Iar jos am pus niște bande textile, iar ce am scris, orașul meu preferat e New York. Este încă valabil acest lucru, încă îmi place New York. În următoarea zi, adică ziua de sâmbătă ce am făcut, am pus așa Disney Junior, am mâncat Kinder, iar ce am scris, orele era vară și am scris așa, eu scriu în tine de la 7 la 9:30 între ele. Între orele respective eu scriam în jurnal și iarăși bani de textilă. Aici știu că s-au rupt paginile aici, da. Duminică ce am făcut și am decupat doar niște lucruri din catalog și le-am lipit acolo, în catalogul Avon. Am desenat o fată, nu luați în seamă fiindcă e foarte urâtă. Ce am făcut aici? Luni, iarăși am mâncat Kinder și aici n-am mai pus nimic. Da, marți ce am făcut?
pardon, am făcut, am desenat așa niște imagini și îmi lasem ceva ciocolată și am câștigat o mașinuță și am pus aici. Și o rochiță, mi-a făcut o colegă de-a mea o rochiță așa desenate, ups, s-a rupt puțin și am lipit acolo. Cele 18 dorințe, iar aici am scris data în care am făcut pagina, miercuri ce am făcut, iar aici jurnalul meu avea, la multe jurnalul, nu mai știu cât avea, oricum aproape de o lună era și acolo am pus un sticker. Ce am făcut joi, mi-am luat așa ceva SpongeBob și pe acesta îl câștigasem. Să vă arăt, acum nu mai este valabil. Da. Acesta. Mă scuzați, dar s-a rupt. Pe acesta l-am luat și acum el s-a rupt, dar nu este nicio problemă. Căci s-a rupt. Da. Îi dau pace. Am făcut niște, ăsta o să-l pun mai încolo, niște ștampile și niște bani de textilă, iar aici am desenat ceva. Bine, ce am făcut, am pus așa ceva de la Violeta, de la Psibilele cu Violeta, am fost la cumpărături și am pus bonul de la cumpărături. Da. Sâmbătă ce am făcut, mersesem la majorat și am pus aici pe Olga din Violeta și mi-am luat niște sticăre pufoase și am pus aici. Apoi, duminică ce am făcut, aici am pus un portofel și am scris câți bani avem în portofel pe timpul acela și niște ștampiluțe. Luni ce am făcut, aici, am mâncat Kinder, am lipit așa ceva și iarăși un sticker. Aici, marți ce am făcut, da, încă puțin vă mai arăt. Marți ce am făcut și am mâncat pepene, gumă, ce am scris bye, era pagina verde. Și observați și voi aici, am pus un sticker, diferite lucșoare verzi și era verde și galben tema. Miercuri ce am făcut, am mâncat Eti Puff, iarăși lubeniță, cum zicem noi, sau pepene verde și am desenat. Aici colaj Avon, aici n-am scris bine, am scris Avone, dar mă rog, așa. Apoi aici ce am făcut, n-am mai scris ziua. Nu știu ce zi era, fiindcă n-am mai scris. Am pus aici un plic în care nu mai este nimica. Probabil că am scos ce a fost acolo. Da. Vineri ce am făcut, iarăși aici am pus un plic, aici ceva, nu știu dacă se observă, mi-a dat o colegă de la școală. Am mâncat așa ceva gumă Mamba. Gumă, bomboane, nu mai știu ce era. Și am fost la cumpărături și am pus bonul de cumpărături. Bun, aici am împlinit jurnalul meu o lună de zile. Așa ceva, am găsit niște cartonașe și un sticker. Iar aici, la mulți ani de o lună, jurnalul Le. Da. Bun, până aici am să vă arăt și vouă paginile astea. Aici m-am inspirat acest model de Pelucci Love. Da? Aici am scris ce am făcut duminică, am mâncat așa damele și iarăși un preț. Ce am mâncat timp de o săptămână. Dulciuri. Foarte multe bomboane de astea am mâncat. Mi-mi plac destul de mult aceste bomboane. N-am pus eu toate ambalajele, dar am pus așa. Niște jeleuri așa, ups, mă scuzați, dințișori și așa niște ursuleți. Un iaurt, iată așa cu banane. Și pombăr cu brânză, cu cașcaval. Iar aici luni ce am făcut așa ceva cu carioca, iarăși am pus un plic aici. Și trebuie să vedem ce este în plicul nostru. Da, că mi-a adus mama mea niște dulciuri. Termin să vă arăt puțin, că încă puțin vă mai arăt. Și aici am zis că nu vă mai arăt următoarele pagini, dar o să vi le arăt. Ce am făcut marți, am făcut așa cu carioca și aici niște ștampile și un sticker cu o minge. Miercuri ce am făcut, am pus așa ceva și niște bani de textilă. Aici rigla, nu știu de unde a ajuns aici. Până aici am să vă arăt. Astea sunt ultimele pagini. Era o zi foarte fericită, ziua de joi pentru mine, fiindcă era toamnă și mi-am luat telefon de la Digi. Și aici așa am pus un sticker cu o pisicuță foarte, foarte drăguță.
Vineri ce am făcut? Am pus așa, am făcut cu Arioca, am băut timbar și am pus un sticker cu Sofia. E bine, cam acesta a fost prima parte din jurnalul meu personal, numărul 7. Dacă acest video va strânge cu un like mai mult, adică 6 like-uri să strângă, voi face și partea a doua. Deci dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. V-am pupat! Pa!